upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. What you wanna do, baby? Where you wanna go? I'll take you to the moon, baby. I'll take you to the floor. I'll treat you like a real lady, no matter where you go. Just give me some time, baby, 'cause you know, even when we're apart, I know my heart is still there with you. 5 more hours till the night is ours, and I'm in bed with you. This right here is my type of party. 5 more hours, we're just getting started. This right here is my type of party. 5 more hours, we're just getting started. 5 more hours, we're just getting started. How you wanna feel, baby? Tânăra de 17 ani care a venit la școală fumată a început să deranjeze lumea făcând mișcări de dans în mijlocul orelor. Au fost luate măsuri de siguranță împotriva ei, iar drept amendă a primit sentința de a merge la BAC. În ziua următoare a fost găsit un panda deghizat venit de pe străzi care în cadrul liceului a început să danseze indecent în fața copiilor. Din pricina lui toate orele au fost amânate, iar el a fost transportat înapoi la penitenciarul Jilava. Un major din clasa a 12-a ce a condus beat și costumat în Moș Crăciun o tigaie cumpărată de la Vericu de la Colț, iar după 10 minute de condus a rămas împotmolit și nu a mai fost găsit nici până în ziua de astăzi. Polițiștii l-au dat în urmărire generală. În urmă unor informații preluate de pe surse necunoscute, 6 adolescenții și-au pregătit masă festivă în stația de autobuz deoarece nu aveau bani de mâncare, așa că au pus leu cu leu și au cumpărat salam și pateu. Tânăr care și-a greșit cariera în viață își testează aptitudinile în intermediul școlar când încerca să bată un cui cu o sticlă de apă. Hai mă, serios! Bătaie periculoasă într-un liceu din zonă, 2 tineri s-au luat la bătaie cu o eșarfă și s-au fugărit prin clasă lăsând impresia bună că știe unul dintre ei karate. Acestea au fost știrile ProTV, dar pentru a vă surprinde mai tare, în continuare urmează câteva secvențe. Waikiki, LC, Waikiki, LC, Waikiki. Am toată viața în față atunci când port Waikiki, LC, Waikiki, LC, Waikiki. Am toată... Yo, stai că mă sună bunica. Alo? Băi,
Stai că i-am pierdut display-ul, omule, măi. Of, deșteaptă ești, când sunt beat nu îmi vorbești. Ți-e frică dacă vii beat, ca sunt nebun de legat. Of, deșteaptă ești, când sunt beat nu îmi vorbești. Ți-e frică dacă sunt beat, ca sunt nebun de legat. Bem și 7 zile bem și o lună dacă bem, manele pe sistem. Plăti să-mi duc regina în Egipt, în Palestina, să vadă tot Israelul că mă ține portofelul. Am plătit să... Betalie mondială m-a făcut mama. Știe bine toată țara de valoarea